Domnul, putem da domnul Chiriac, da? Începem ședința ordinară din 25 septembrie 2025. Deci punctul numărul 1, te-am uitat la propunerea. Acum nu filmează. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din 28 august 2025. Cred că ați primit cu toții procesul verbal. Dacă aveți ceva de obiectat la procesul verbal. Cine este pentru? Împotrivă, abține. Punctul numărul 2. Aprobarea ordinii de zi a ședinței ordinare a Consiliului Local din 25 septembrie 2025 și a ordinarei și ordinea de zi suplimentare. Cele două proiecte, proiectul 55 și 56-57. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre a Consiliului Local numărul 52 din 29 august 2025 privind alegerea președintelui de ședințe a Consiliului Local al Comunei Sfinteni din Iași din trimestrul 4 al anului 2025. Mergem în ordine alfabetică, nu? La următorul mandat. Domnul Busuioc. Corect. Suntem de acord cu domnul Busuioc? Cine este pentru? Potriva, abține. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre a Consiliului Local numărul 53 din 16/9/2025 privind validarea dispoziției primarului Comunei Scânteia, județul Iași, numărul 180 din 15 septembrie 2025 privind modificarea bugetului local al Comunei Scânteia, județul Iași în trimestrul al 3-lea anul 2025. Nu, este doar dumneavoastră, dar nu e nicio problemă. Nu sunt absolut modificări decât la capitolul asistenți personali. Indemnizații și asistenți personali. Nu era cazul nostru. Noi avem bani pentru trimestrul, dar la solicitarea mai multor comuni din județul Iași care nu mai au bani pentru la acest capitol, eu și ședințele, vă mai spun și mai suplimentez, și ședințele brigandului primarii, nu înțeleg pe unii primari, practic nu le ajung banii, nu de ordinul zecelor de mii, de ordinul sutelor de mii. Probabil raportările, zic eu, pe care le fac ei când cere la final de an, sau angajarea masivă. Deci, astea sunt două metode. Angajarea masivă, și acum țin chiar să-l felicit pe domnul Fănică, el a ținut și să știți că îl copii, de a ține, pentru că angajarea masivă la unii asistenți personali, care efectiv nu-i ajută cu nimic. Dacă el este pensionar și îl mai angajeze, îi revine foarte puțin. Adică cheltuielile OAT-ului de la indemnizație la salariat propriu-zis se dublează. Deci vă spun, se dublează. Pentru că cotele către stat, tu efectiv la unul cu indemnizație îi dai 24.000, aceiași bani îi iau în mână, dar sunt unii care necesită și îi ajută să fie angajați și chiar trebuie să fie angajați, dar sunt unii care efectiv nu ar trebui pentru că ar beneficia de banii de la stat și astfel sumele se dublează și nu ajung acel bani. La noi nu e cazul. Noi avem și pentru trimestrul 3. Probabil o să avem spre final niște contribuții, adică eu știu, 50, 60, maxim 70.000 de lei, care să putem să le asigurăm salariile asistenților și celor cu indemnizație până la finele anului 2025. Deci, și atunci, Ministerul de Finanțe a luat toate sumele din trimestrul 4 și le-a dus în vechi pentru a putea plăti. La noi nu e cazul, dar automat se vor duce și vom plăti în noiembrie, octombrie, noiembrie și decembrie. Deci nu e cazul. Suma este, ați văzut o jumătate de 219.000, deci 2 miliarde 190, dar noi rămân și vom folosi. Probabil facem deschidere când atât avem nevoie și o să facem deschidere după octombrie, noiembrie și decembrie. De asta nu mai vine. Dacă nu era nicio rectificare de buget, nici nimic, ca să poată să facă. Da, dacă nu mai sunt întrebări, propun să trecem la vot. Cine este pentru? Potriva, abțineri?
Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre a Consiliului Local numărul 54 din 18 anul 2025 privind însușirea și aprobarea documentației cadastrale de alipire a două imobile terenuri, având numerele cadastrale 63.571 și 63.582, situate în traminalul satului Scânteia, aparținând domeniului public al Comunei Scânteia, județul Iași. Știți prea bine, e terenul din fața primăriei noi, deci unde se va construi sediul de primărie nouă. Noi, luna care a trecut, am făcut dezlipire acel drum de 8 metri ca să avem acces la spațiul din spatele sălii de sport pentru a construi centru de zi sau ceva acolo și îi trebuia acel drum. Acum ne-a aprobat OCP-ul dezlipirea și a rămas din toată suprafața aia, au rămas 1605 metri pătrați și am alipit-o, și am putut să o alipim cu cea care am cumpărat-o de la doamna Puteanu, cei 836 de metri. Aici facem un trec ca să putem, odată alipită, putem face studiu geo, ridicări topo, pentru că proiectul, și cred că următoarea ședință voi veni să e aproape definitivat proiectul cu construirii sediului primăriei, pentru că în prima fază, și vă spun și acum, în prima fază depășea 600 de metri pătrați. Am analizat-o și cu angajații din primărie și mi s-a părut, că ați văzut că a apărut și în presă, cam opulentă, adică era suprafața mare, era vreo 700 și ceva de metri pătrați. Am redus, pentru că, și de ce așa, hai să vă spun, am analizat, am zis, dacă noi pusesem biroul de evidență a persoanei, de eliberarea colectivii, în incinta primăriei. Am analizat împreună cu angaj și o zis, domnule, e un haos, dacă bagi tot ce acolo, o să fie un tamer bani. Și ne-am hotărât să eliminăm biroul ăla. Am mai eliminat și un birou și unul chiar la cadastru separat, urbanismul separat. Hai, spuneți-vă, n-avem noi două birouri separate, cadastru cu urbanism, n-avem așa. Și atunci am redus-o pe la sub 600, ca să dispară și acea autorizație de la ISU. Pentru că spune clar, orice clădire peste 600 de metri trebuie aviz de funcționare, de construire sau de nu știu ce, și atunci am eliminat chestia asta și ne-am dus pe la, a spus domnul, la 586 de metri, fără bunker, că nu... fără perdeli indieni, fără... Acum v-a criticat colega de... Aveți o bine neagră deja, nu dai cumva pe Facebook. Da, hai să acolo e și o pic de răutate, pentru că, practic, vă spun și de ce. Acea clădire a fost construită și a noastră. Proiectarea a fost pentru CNI. De-aia au fost 7. Deci, e clar, în momentul când faci de la tine, începi să te... Era de la CNI și dumneavoastră a construit cu CNI-ul. Sediul primar. O familie de pomană, au dus într-un sat al mănăcat. Dom'le, eu am tot respectul și poate dați pe tot respectul pentru ce-a realizat doamna în 2 mandate, haideți să deci au fost printre singurii primari care au primit 2 obiective de la CNI realizate. Care au fost meritele? Că știm cum se fac proiectele. Da, bine, hai să nu comentăm. Bă, dar le-au făcut, mă, nu contează. Au făcut pentru comunitate. Domnule, dacă mai sunt colegul din partid a spus că doar au avut și punere la discuție. Dacă mai sunt discuții pe punctul numărul 5, dacă nu cine este pentru? Împotrivă, abțineri? Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre a Consiliului Local numărul 55 din 18/9/2025 privind aprobarea documentației și a inițierii procedurii de închiriere prin licitație publică a spațiului cu destinație de farmacie comunitară situat la parter și a celor 3 cabinete medicale situat la etajul clădirii, dispensabil uman din Comuna Scânteia, satul Scânteia, strada Axinte Uricariul, numărul 139, județul 439, județul Iași, aflat în domeniul public al Comunei Scânteia.
Știți prea bine, în ședința trecută am stabilit procedura de închirierii, ce se face cu cele 3 cabinete care deja contractele celor 2 medici de familie și al medicului stomatolog erau efectiv în termen. Cu ei am încheiat contracte exact să prelungim într-un fel, dar noi am încheiat, nu domnul Sorin, contracte de închiriere de alt spațiu și alte, că o intervin și alte suprafețe. Ne schimbând durata celor care au fost în spate. Ca să nu alții ne poate ataca în instanță, spunând, dar cum e la contractul ăsta, că nu mi prin 2027. Deci acum am rezolvat. Și acum au rămas doar spațiile, efectiv, care n-am avut niciun fel de contract cu ele. Farmacia și sus am gândit noi 3 cabinete, că așa le-am luat noi. Efectiv, când am făcut, era un spațiu de birouri, când am proiectat, și am proiectat cele 2, așa zise, apartamente. Nu avem cum. Pentru că fiecare cabinet are baie, are un birou și are și o sală. Efectiv, m-am pus în se adaptează foarte bine să realizăm 3 cabinete sus și farmacia jos. Bineînțeles, incluzând după aia fiecare pe parte din spațiile utile. Hol, sală de așteptare, toalete, dacă sunt acolo cum să... Și am inițiat, ca așa prevede legiuitorul, procedură, caiet de sarcini și să, din câte știu eu, domnul secretar, comisie avem, nu? Este, da. Reprezentanții Consiliului Local. La toate partidele. Corect. Număr de 4. O să inițiem procedura la noi acolo, o să depunem de ofertă, să vedem. Sunt intenții, cel puțin pe farmacii, va fi hotărâre, vă spun eu, că vor și care au mai venit verbal și au spus cel mai bine ar fi cu licitație, cu stricare, dar nu știu dacă o să prevedim. Nu mai este cu stricare. Nu, regulamentul, el a spus că deși ca să fie scris la deschidere, că așa am făcut și cu ea. Să stați aici când depuneți ofertele și le deschidem în fața mea ca să fie suspiciuni că cineva truchează toate chestiile astea. Dar nu am, adică să vină și alți medici să depună ofertă. Nu se referă la farmacie. La farmacie. La medici sus am cere, ascultați-mă, am cere pentru un medic neurolog și mai vrea cineva încă un cabinet stomatologic. Și mai este. Așa. Și-a venit firma de analize. Deci va veni o firmă care a spus companiile astea cu multe birouri, cu multe cabinete pentru analize și a spus că el face un contract, dar nu va ocupa un spațiu, ci va funcționa în spațiul doamnei Ostapov. Și o să vină de 2 ori pe săptămână, cu stabilit cu program în care se ia analize, le prelucrează și le dă... E moldovean? Nu. Nu. E o firmă foarte mare, are, nu știu cum, nu s-a împrețit. Era taxat sau nu? Era taxat? Nu, dar e în biroul Ostapov. E în colaborare cu doamna Ostapov. E în colaborare și va veni. Deci important e să avem și să vedem celălalt cabinet. Deci v-am spus... Da, doamna Ostapov nu poate să primească o altă persoană să facă activitatea acolo fără știrea... Automat va fi un contract și vom pune o... Iar în contract trebuie prevăzut ceva anume în plus pentru doamna Ostapov vis-a-vis de... Și așa e puțin ca spațiu. Nu, că lor o să le trebuie doar sala de tratament. Ei nu le procesează aici. Le-a luat și a plecat pe el. Deci nu îi trebuie doar sala de tratament. Sunt ce mai sala aia din mijlocul de sala de tratament. Eu pot să vin asta. Vă rog, dacă aveți obiecțiuni, dacă ați citit documentația și ceva nu vi se pare normal, spuneți... Domnul Marcu, aveți cuvânt. Nu mi se pare normal să prețul de pornire, adică a fost un preț de pornire la 1 euro și 15 bani. Nu, la 1,77 5%, nu? 5%. Măi, omule, noi am făcut o evaluare. Am chemat evaluatorul, el a pus prețul. Evaluatorul dă prețul cel mai mic. Noi nu suntem obligați, dar în contractul de închiriere sau de licitație, se pune prețul cel mai mic. Noi putem porni cu un preț care nu vrem noi. Adică dacă vrem 3 euro pe metru pătrat de chirie, punem 3 euro prețul de pornire.
Dar nu mai jos de prețul Dar stabilit. nu mai jos de prețul care nu făcut de Sunt de acord, dar stați un pic să vă spun. La Mi se pare farmacii, că dacă vedeți... 2000 de lei pe 33 de metri pătrați pe an, am exagerat de puțin. Da, dar noi, eu știu, îți medici până la urmă, la medicii de familie, deci dacă știți acum 10 ani sau nu știu când, îi dădeam €1 metru, dar nu €1, Inițial Era un metru pătrat pe an. pe an, Tot o lege dată de guvern în care o ateoră de să pună spate. noi stăm acum, domnul Paviu, stăm să spunem că devine de rău, noi suntem, că avem 2 medici de familie care devine, că vine un stomatolog. Și dacă se mai vine și €1 și mai vine și ăla, că avem și ne servește și omul Omul din vine satul bine de la dumnealor, domnule, să fac bani, fac înțeleg, dar nu vin. Problema cealaltă Dacă este... să face bani, n-ar mai veni, vă spun eu sigur. Da, dar este un ajutor pentru cetățean, că nu se mai duce dacă are o problemă neurologică la ea. Este un ajutor de nărsot pentru transport, de exemplu, ca clientul Da, vor da, tomologiei. domnule, vor da. Vrei să scoți o măsea, de când noi luăm 5 lei de chiria pe lună. Ei nu vor fi tot la același preț ca medicii de familie. Mi se pare că La minim este la comunității, dar se razută pe ce să facă la Problema, ascultați-mă, problema a sus pentru etaj, pentru că am mai discutat cu un medic foarte bun, cardiolog, și el a zis, o cunoștință, zice să nu recunosc, băi, băule, ai venit aici să aduci un specialist, că vreau acolo. Nu, și băule, este greu până fac. Adică un stomatologul ăsta, el s-ar putea un an de zile să meargă pe burtă, pe românește, adică să nu câștigi mai nimic, inclusiv neurologul. Pentru că el până își face, noi putem, în contractul de închiriere, să spunem că peste, să-l indexăm cu nu știu cât, să-l facem, că spunem o clauză acolo că poate fi un iermăț, nu știu. Dar se indexează oricum cu rata inflației și cu taxele locale. Da, dacă dumneavoastră spuneți că trebuie să urcăm un pic cu 20%, De exemplu, să prevedem am avut notar. Prețul din pornire. Am avut notar, nu am avut prețul plecat. Ați aprobat documentația asta cu personalitate și vorbim după. La medicii de Am aprobat la medicii familii. La Nu medicii ați aprobat documentația. la medicii de familie. Asta e documentația. Aici acum și da. La medicii de familie este un preț pe care am convenit, am discutat, dar am discutat. Dar la aceste persoane care vin, trebuie să știm, ei vin zilnic sau vin o dată de 2 ori pe săptămână? S-ar putea să n-ai un an, să n-ai niciun client. Dar el trebuie să ai un program care să vi-l prezinte, să știm și noi dacă dăm sau nu dăm. Și atunci vin de 2-3 ori pe săptămână, vedem adică activitatea care o desfășoară ei și ce specialitate și cam ce lume ar fi, stabilim altfel față de medicii de familie, ca preț. Păi, altfel. Dacă îmi permiteți, vreau să vă reper că documentația ați aprobat-o în ședința trecută. Eu spunem așa, putem modifica Documentația cu caietul de pornire, mai problema următoare. Noi cum am venit cu caietul închirierii, caietul închirierii. Nu, pentru toate ați aprobat. Nu faceți, nu le-am văzut. Domnul Pancu, haideți să punem un amendament la programul ăsta, dar nu știu dacă se poate, ca pentru farmacii și cele 3 cabinete de sus, perioada de închiriere să fie mai mică. Să ne putem da seama, ca după aia, băi, să cel facem puțin 3 ani, ca să fie atractiv, 2 ani am văzut cu posibilitatea universală de a modifica. și după care, vedem că are creier și omul câștigă 1 miliard și îi dă 2 lei, dar s-ar putea spune, și nu mai vin. Nu am scos nici... Adică vine persoana respectivă, încheiază cabinetul, nici nu vine să dea cu cabinetul deschis, să poată să vină cetățenii din comună să beneficieze de consultații. Ascultați, vii 24 Păi nu 24 de ore, dar nici cum este un medic de familie, știți, prea bine vine 2 ori pe săptămână. Adică el îl închiriază cu prețul ăsta, dar ține închis. Și practic nici bine nu ne face. Gabi, Mai mult el are un program, deci e suficient ca dacă noi avem deloc și îl trimite la Iași, deci dacă vine 2 ori și tot la Iași merge, nu câștigăm nimic. nu merge.
El vine. E adevărat, nu ai cum, pentru că ți-am mai spus, noi, practic, în comună, avem 6.000 de locuitori fizic, 5.600, nu știu cât, dar cotizați la CAS avem niște 3.000, nu știu cât. Cred că acum mai puțin. Dacă aveau medici buni, automat nimeni ar fi plecat de la cabinetul ei. Nu, static, indiferent, locuitorul în comuna, deci Casa de Asigurări are lista cu asigurație din Comuna Scânteia, cu domnul din Comuna Scânteia. Nu vorbim că ei, de fapt, n-au decât 1.000 și oamenii plecați la ea. Dar noi, Comuna Scânteia, asigurați, cotizați la Casa de Asigurări, sunt 3.000 și ceva. Statistic mi-a dat domnul director, s-a uitat în calculator. Asta înainte de a se scoate cu asigurări. Da, e vorba de alții. Cred că avem mai... Așa nu trebuie să-i, pentru că nu compar un medic de Comuna Scânteia cu unul în Iași care are 4.000, dar ea are acolo tot timpul. El încasează, știți, pe fiecare pacient. Pe pacient. Eu așa spun, haideți să mergem, ca să nu mai modificăm, să mergem pe o perioadă de 3 ani, de 10 ani, nu? Și nu vreau să nu știu ce discutați. S-au aprobat 10 ani. Modificări, care să o luăm de la capăt atunci. Da. Când am făcut documentația, în condițiile hotărârii... Ne-am pregătit la am venit data trecută, ședința trecută și am discutat doar de spațiile de... Nu, s-au vorbit și despre asta. Nu s-au vorbit despre asta. Nu s-au vorbit despre asta. Am spus că doar cabinetele și așa și următoarea ședință, dacă mi-a fost să trece după aia și aprobați GBS-ul a rămas așa este. Când s-a propus, de către o zis doamne, și am zis, am repetat eu legat de cei care să facă analize, o rămas stabilit că vedem ulterior. Rețineți tu. Da. Așa este. Aducem aminte cu toții. Că nu eram siguri legat. Da, domnule. De făcut... Noi am discutat doar de la 3 cabinete principale care... Dar poate veni o modificare acum în aia, dacă pe 10 ani, pe 3 ani la ăștia. Cu posibilitatea de a ultima contractul, dacă treburile decurg așa cum au convenit cele două părți. Da, 10 ani și bun. Cu 2 lei. Domnul Sorin spune că da, sunt constatat pentru 2 ani. Contractul poate fi făcut pe perioadă mai scurtă, de 10 ani? Închiriat, fotografat în perioadă determinată la cât vreme. Este o perioadă, eu știu posibilitate de 3 ani, dar poate nu vrea cel care nu citează. Pentru a-i treaba. Îi spune. Să-i spune de stat. Îi dăm caietul de sală și să-i spune. El vede după 2 ani, nu își poate nu poate să citea 10 ani. Dar dacă acum consilierii vin și pun 2-3 ani, eu zic că schimbăm acolo documentații că o închiriere o să facă de 3 ani. Eu cred că nici nu trebuie să exagerăm cu chiria, pentru că comuna are specialiști. Dar eu am dat de exemplu cu notar. Tot ce se face în comună este în avantajul cetățeanului. Absolut. Ei, sigur că da. Trebuie să exagerăm, poate, zic eu, poate ceva modificat, nu știu câte, acum când am citit. 6 lei de nu trebuie să exagerăm. E 7 lei și ceva farmacie, am vă spun eu. 7 lei. Și experiența care am avut în relațiile contractuale, atât cu un avocat, cât și cu un notar. De ce au plecat? Exact. La etajul nostru. Pentru că n-au putut să plătească chirie. N-au avut clienți pe Românește. Iașul fiind aproape, dezbaterea moștenirii cel mai adesea eu zic că se avea că și specialiști. La specialiști, nu. Aici, cum spunea domnul privat, că vine un medic, nu? Până își câștigă el clientela. Fix 2 ani aceia care îi dați dumneavoastră să-și facă clientela, știți? Iar și eu, autorizați. Bine, orolog, dacă vine, este stomatolog în al doilea cabinet, veni, ar fi extraordinar. Pentru analize este extraordinar, adică totul e în avantajul cetățeanului, nu noi, Consiliul. De fapt, comuna nu de aici ai câștigul mare. Dar pentru oameni. Sigur că da, dar dacă permiteți, și în politica mare se vorbește despre atragerea investitorilor, nu? Dar crearea de facilități ca să vină acești investitori. Creăm niște facilități să vină niște specialiști. Iar chiria și de veți, indexau oricum cu rata inflației, cu hotărâri. O
vedeți că se lucrează acum aici pe proiect de lege, să vedeți impozite ce plătiți la anul. Care impozite vor fi atribuite și chiriașilor care sunt. Mașinile, cel puțin ani de muncă, domnul secretar, vă spun, trebuie să ia fiecare carte de identitate, pentru că noi n-am avut niciodată rubrică cu euro. Cu euro 1, 2, 3, 4, 6, 8. Sunt cărți pe care noi nu avem cărți de identitate, la care noi nu putem, nu avem accesul. Era simplu atunci. Vă referiți la autoturism? La autoturism. Și spuneți cărți de identitate. Exact. Și acum se va lua fiecare mașină, 1600 de mașini pe Comuna Scânteia. Da. Și trebuie să le facă norma euro. Adică pentru că impozitarea va fi cu norma euro. 1600 de mașini care trebuie actualizate. Și mai avem, am primit ieri domnul, uitați, vreau să mă anunț domnul Fănică, i-am dat-o prefectului să uite, o circulare care până la 31 decembrie trebuie să scoată toate cereri, nu validări, cereri la toate legile din fond funciar, onorate și neonorate. Nu se poate, frate, n-ai cum, nu există. Unde o gândit? Dar unde sunt cererile? Da. Întrebare. Până la 31 decembrie să facem. Să stat așa, să nu uităm cum e la alții. De la domnul Borojan, nu mai poate. Domnul Borojan plătesc pentru mașini la Euro 4. Ce-mi face el mie ca eu să respir aer mai curat? De ce plătesc o taxă aiurea? Sandu, stai în pădure la observat. Asta e ceva întâi cu mediu, ca să putem să mai o băgat față pe poluare și pe comunicați. Eu n-am auzit altceva decât birul și taxe și taxe. Da, haideți că mai discutăm la diverse. Atâta că știu, zeci de comuni, chiar și în județul Iarda Sud, din țară, care nu au medic de familie. Deci noi avem un mare avantaj că avem medic de familie. Este adevărat că și transportul este... Dacă va fi data mea, să ducă tot aici, doar și avioanele care ajung la Iași. Tot în zona asta. Suntem importanți. Și spațiul aerian ar trebui. Eu nu te dau că e bine că avem medic de familie, că avem cabinete, dar suma care o casăm noi chiria respectivă de la dumneavoastră, 5 ani de zile au acoperit niște cheltuieli care o să vin după aia cu reparații ulterioare. Așa ne referim lor. Nu ne referim lor. Urmărim reparații. Așa a fost și până acum. Așa au făcut ceva important. Reparațiile curente ne referim lor. Nu neapărat importanța de și pentru... Dar mă rog, mă ia două cheltuieli în seară. Să-i dăm cuvântul și domnului Ionescu. Poate ne-am gândit în avantajele de cabinetele medicale. Era medic, am spus, Scânteia, să fie și un cabinet de nutriție și diabet. Pentru că, din câte știu eu, sunt foarte mulți. Ar să vină măcar o dată săptămână. Când? Dom'le, cabinetele astea de asta am zis, trebuie să gândite măcar un cabinet în care să ai mai mulți specialiști. El dacă vine marța, diabetologul, miercurea vine cardiologul, sâmbătă... În același spațiu. În același spațiu. Așa ne-ar trebui un spital, dar de fapt, până își face viața. Da, haideți să trecem la tot. Domnul Listeanu, cine este pentru? Deci, da. Deci cine este pentru? Hai, doar cine este. Abțineri? Mă atenți la abținere. Doar domnul Bascu. Domnul Bascu. Împotrivă? Deci o abținere. O abținere. Dumneavoastră, dacă vedeți prețul scăpat la farmacie, deschideți o farmacie și o mărim. Da, exact. Nu? Un cabinet pe 6 luni dentist. Da, trecem la ordinea de zi suplimentară, punctul numărul 7. Proiect de hotărâre a Consiliului Local numărul 55 din 18/9/2025 privind aprobarea realizării obiectivului de investiții, proiect modernizarea Parcului de joacă pentru copii și tineret din satul Scânteia, Comuna Scânteia, județul Iași. Așa. Proiectul, programul Județean Dezvoltare Economico-Socială Iași pentru perioada 2025-2030.
Programul ăsta a fost lansat acum o lună, dar nu se știa, pentru că era bugetat, când va fi aprobat și efectiv lansarea perioadei de depunere. Ieri a fost ședința din Consiliul Județean, l-a bugetat acest program în care conține piețe agroalimentare, terenuri de sport, terenuri de joacă, deci segmente diferite. Am mai văzut acolo și microbuze școlare. Regula este clară că ce ai obținut în anii din urmă nu mai poți accesa. Adică noi cu piața, știți că am obținut, nu mai putem accesa. N-am obținut, n-am avut finanțare pe teren de sport și pe teren de joacă. Asta, parcul de joacă. Așa că ne-am gândit, fiind azi dimineață, de asta a fost pe dinainte, să accesăm pentru, știți că l-am mai pus terenul de sport din Tufești de sus, dar a fost respins și v-am explicat înainte de ședință, n-am avut o intabulată, n-am putut să eliberăm certificat de urbanism, pentru că în documente îi spune clar, intabularea terenului, certificat de urbanism, toate, mă rog, SF, cum îl numesc ei, din cei să-l faci și noi neavând acolo, am căzut. Și vrem să, deci, terenul de sport și parcul de joacă să-l modernizăm. A spus pe ăsta de aici, de la Podomori, cum ce costă modernizarea? Mai luăm aparate noi, să punem sub aparate zona aia de cauciuc, pentru că nu are și s-au plâns cei din Scânteia că la Borosești este și aici nu este. Și în mare parte să schimbăm mai multe aparate și mai multe, că în rest, de aia și pus modernizare, nu construire. Inclusiv pentru terenul de sport la Tufești, încât el este și o să vedem. Se joacă așa un fotbal în cuvânt studenți? Se joacă. Mai ales la Tufești. Acolo am primit domnul profesor Tufeștenii. Da, să știți, n-am avut. Eu inițial terenul ăsta, ca să mă întrebați pe mine, trebuia făcut la școala, pentru că ne va veni nou, la școala Borosești. El, doar dacă ați fost acum, au turnat niște ziduri de split care l-au creionat perfect vechiul teren. Perfect, deci pe alineamentul gardului, pe alineament, așa proiectantul le-a găsit și așa trebuie realizat înapoi. Dar nu puteam să-l realizez pentru că lucrarea este. Avea la ofrat placa de la ultimul etaj. Și am zis, o să revină nou, o să vedem, o să-l facem. Și acolo la Tufești, tot satul Tufești de sus, când îi scoate, n-am făcut nimic în satul Tufești de sus, în afară de acel tronson de drum. Nici la Rediu. La Rediu e mai uitat. Adică dacă la Tufești avem... Nu avem consilieri care să reprezinte lege, domnul. Nu, ăsta era, domnul inițial, o să vedem cu cine mai facem deja și vrem să facem terenul de sport de Becărba. Adică să facem și ăla, nu ca zon sintetic, chiar dacă nu putem face de dimensiuni normale. Dar acolo suportul ce să fie deschis tot timpul să joace mingea. Da, dacă mai sunt întrebări, atunci să propunem la vot. Cine este pentru? Împotriva, abțineri? 56. Proiect de hotărâre a Consiliului Local numărul 57 din 18/9/2025 privind aprobarea realizării obiectivului de investiții, proiect modernizarea terenului de sport pentru copii și tineri din satul Tufești de Sus, Comuna Scânteia, județul Iași, și a confinanțării proiectului prin Programul Județean de Dezvoltare Economico-Socială Iași pentru perioada 2025-2030. V-am explicat, deci el ne dorește cu condiția să facem și poate reușim și pe asta v-am spus de aici, pe Cârpa, ca să fie pentru satul Scânteia deschis non-stop. Adică la școală știți, am restricții, nici nu. Lasă mizerii, face. Atunci asta să fie deschis, să pornească mingea. Toți care au... Un pic de liniște, vă rog. Domnul Rădeanu. Un pic de liniște. Ați întârziat și acum... Curiosul la tine. Dar puteți lua o parte în afară, că mă descurcheți.
voi să duceți la două parcuri, parte din aparate care le aveți funcționată și la bilețul ăla de acolo, de pe cârva și la asta la luați parte de aici, de duceți acolo și atunci... Exact. Asta aici lucrăm cu aparate noi tot. Și acolo trebuie, e clar. Și ăla e solicitat, să știți că sunt și la Podești e foarte solicitat. Podești nu știu, la Podești joacă. La Podești nu mai zic. La Podești nu mai zic. Da, haideți să propunem la vot și după aia mai discutăm ce mai se discuta. Cine este pentru? Împotriva, abțineri? Întrebări, interpelări și răspunsuri diverse. Da, Amiu, lasă... Asta face parte din... Diverse de acum. Vrei să lăsăm? Da, înțeles. De ce închizi? Mai importante decât... Da. Vreau să spun la diverse că să faceți, domnul primar, demersurile la Consiliul Județean, la drumul județenii, pentru Podești trebuie să niște limitatoare de viteză. Își bați joc cei din Oxasca, din județul Vaslui. Mergi viteză riscă 100 de oră. Perioada, adică până la drumul care coboară spre mine și începând de cum coboară de pe curvă. De sus, de la... Și când merg încolo, la fel cu viteză. Facem adresă. Ar trebui două limitatoare de viteză acolo. Eu spun ceea ce la solicitarea cetățenilor. Da, unde ar trebui Un pic, haideți să vorbim de la Basilica, ar trebui să fie și unul mai spre casa parohială. Hai notează să-i rog acolo. Să începem demersurile, pentru că știți aici foarte bine, trebuia făcută la drumul județenii și după aia am luat avizul dacă drumul eu am discut direct personal cu directorul drumul județenii, după care inițiem procedura cu poliția nu, de asta se ocupă județul. Este drumul lor să ocupă. Haideți să vorbim din rând. Faceți o trecere supraînălțată. În asta de 2 metri, așa, pentru calea chiar nu sunt mai bine să mergi mai mult 40 km/h. Am văzut că mulți comune oprești, mergi ușurel, că dacă ești la 40 peste 40, te aruncă pur și simplu. Ați văzut pe tot calea supraînălțată. Știu. Din beton. Din beton. Asta e un județean, aici e un județean. Nu noi. Eu am zis. Deci noi mergem numai cu adresă către ei. Da. Trebuie sugerat și... Cine e director acum? Tot ăsta... Și la toate Ciucan. Dar eu mai am domnul Ciucan. Domnul primar, care la Podești acolo, este semnalizat, se reducă viteza, pentru că, tocmai, ar trebui odată și să stea poliția acolo, să-i vadă că nu e în cardiaure cu 100 la oră, dar intră de la rutieră, vine la Bălăsești, la Bușoaia, oamenilor, noi vedem cu echipajul, haideți să fim realiști. Ei, practic, când vine Comuna Sfânteanu, nu vânează decât au... Exact. În loc, noi o să facem o adresă, deci personal cu directorul de la drumul județenii, să vedem procedura pentru, am spus, hai ca stabilim, cele 3 cocoașe, cum le numim noi. Una să fie imediat din curba de la biserică, dar după curba de la biserică, mai încolo la aproape de drumul care duce spre așa, și una să fie la intrarea în, eventual înainte de trecerea asta de pietoni, cum aveam și... Până duce încă e, pentru că apară cele 2 uliți, 3 uliți pe acolo. Și merg cu regătul. Deci după ce trec de ulița dumneavoastră, la magazină, la Aliman. Și probabil una la ieșire din Podești. Una la ieșire din Podești. Mi-a venit din și o să facem asta, o să vă informez și vă rog de a face spune directorul și o să dăm în Podești, vă spun sigur că vor fi de acord, în Podești de acord la Liman, dar de la Podești, prezidentele vor fi de acord, pentru că nu sunt case,
Este drumul. Este așa, da. Dacă intra în discuția cu cei de la drumul județenii, vedeți și drumul județenii al Vasului, și aici e pericol. Intersecția a rămas fără oglindă, că am discutat cu 2 ani. Fără oglindă, fără nimic. Nu putem face. Măcar mă trece în asta. Ascultați-mă, domnul profesor. Avem în curtii, ne le-a adus acum 4 zile, acele panouri în care îl avertizează cu viteza, urmează să le facem suporți și am stabilit și că una o punem cam la magazinul de la șosea, ca la intrare să-l tempereze, să-i spună că arată 180 la oră sau 150 și ăla începe să-i bate și redu viteza, și una să-l punem eventual imediat după rampa noastră, la intrarea în comună, aici, la Pintiliu, la ultima rampă, aia de cântar, ca să-i tempereze. Asta putem face. Pentru că... Așa, păi da, mai face localitate să-i măcar asta să-l avertizeze că intră în scânteia și șosea și îi spune 180, 120. Bun, o să punem și o cameră, ascultați-mă, ne-a învățat cineva, punem și o cameră acolo, care să avem timp să fie tot acolo, că el spune, bă, să dacă nu i-au autorizat, o să dar atât asta putem face noi. I-am solicitat semafor, intersecția semaforizată, i-am solicitat domnului director, spune că nu are bani. Acum noi o să vedem ce ar însemna o intersecție semaforizată în comună. Noi dacă am pune semafor pe, bineînțeles, cu temporizare de pe 246 foarte mică, că acolo vin mai puțin, și perioada lungă să fie de... Nu știu, vedeți că acolo la scânteia... S-au achiziționat de niște radare astea fixe. La ce trebuie acolo. Credeți cu oameni acasă în plic și gata. Dom'le, dar nu e destul de simplu. Dacă legea asta în România spune că în comună umble cu 50 la oră, păi atunci nu mai am următoare altceva, polițizată, sesizare la altea așa și mă rog, dacă nu lipsiți personal și nu se... Dar ce eu dacă mă duc în ea, merg numai cu 60, merg cu 80, care e problema? 60 în Iași. Normal. Și acolo cred că nu neapărat trebuie să respecte regula în circulație. Atâta de viteza prinde și problema este că la Vălvai este indicator cu 30 la oră, că te apropii de barieră. Și nu respecti. Dar este pus și îți mai pui apă. Până și după respecte, până cu 30, dar vii cu 50. Când e măsut în care Domnul Răghean, și-am verificat de la blocul, trebuie să acțiune pentru săptămâna asta și vreau să vă anunț că e un pericol eminent pentru, cel puțin la poște, când stau oameni la rând. Nu știu ce trebuie să facem, la asociații de locatari EINAU, o să facem o inițiere a locatarilor care locuiesc acolo, să vedem, să aducem un specialist de cât costă, să facem o evaluare a construcției respective, o trebuie făcut din nou, sau chiar dat jos podul și făcut din acoperiș. Nu, mă gândesc la acoperiș. E din țângă, dacă priorii și suporții care se țin la sat, ăsta la prima zăpadă, eu n-am fost până la prima zăpadă moare, dacă se dărâmă, se cade. Dom'le, e jale ce am dat. Și avem și noi cu una studiană și la etajul lui, avem și domnul Paderan, N-am făcut noi, n-am asta, facem o inițiativă sau ei așteaptă asta, este greu acum, să spunem că i-am spus domnului Vicii, el normal, acolo sunt 4, nu? Și partier, 8 apartamente. 2 le are Federalul Pop, 2 le are Primăria Scânteia și 4
Nu, s-a Nu, partierul e Sunt 8 apartamente. Nu, 12 în total. Asta plus poșta, plus 12 în total. Dintre care 4 sunt, inclusiv Federalul Coop, care încă nu le-a vândut și este în chirii, deci trebuie forțat Federalul Coop. Noi 2 și rămâne cele 8 care să vedem, să facem o evaluare totală, să împărțim la 12, spune frate atât de costă. Că și trebuie acoperișul, deocamdată. Că ei n-au instalații, că n-au aia, că n-au foții, că n-au... Și-au mai făcut și fiecare între... Dar noi, pentru acoperiș, trebuie să facem o evaluare cu meseria, spune, costă 200.000 de lei, sau 100, sau 10.000, sau 20.000, împărțit la 12, asta este. Cine vrea face, cine nu... Dar nu sunt obligați. Nu sunt obligați. Știți destul de bine că în anii din urmă, mai ce fi le-a la Iași, dacă am găsit două apartamente, toți locatari. De la Comuna la toți, trebuie la refacerea... Aici așa nu și ceva care îi plouă, care e interesat la fata asta la lifte și la ce îi plouă, exagerat așa. E ce dar eu ce spun. Este obligat, domnul trebuie să facă asociații și locatari. Nu este obligat. Inițiativa a locatarilor, nu fără asociații. Inițiativa locatarilor, vine expertul și spune asta costă atâta, costă lucrarea, obligat și din proprietarul apartamentului. Eu am acum 2 ani, cum nu s-a făcut, dacă am fost cu primarul acolo, s-a făcut, s-a stabilit, l-a chemat pe Aniculăiești și Victor, o să atâta făcut ăsta acoperișul plecat. Și oamenii atunci s-au retras. Doamna în care s-au retras, doamna s-au retras. N-are voie să retrag. Ei, n-are voie? Nu are voie. Era un program, asta spunea doamna. Da, declar ședința închisă, doamnelor.